Mă numesc Nicolae Pintilie și mă găsesc pe aici de vreo 2 ani, cântând la acordeon. Împreună cu prietenul meu, George Popovici. Amândoi suntem români din București. Acum trăim în Bilbao. Cântăm aproape întotdeauna lângă podul ăsta, pentru că e un loc bun. Trece multă lume, se ascultă lumea acordeonul și cu soare e un loc plăcut. Sâmbătă trecută mi s-a întâmplat un lucru destul de curios. Cântam ca întotdeauna lângă pod când s-au apropiat de noi un băiat și o fată. Fata purta un aparat de filmat și ne-au întrebat dacă voiam să ne imprime. Atunci au început să ne explice despre ce e vorba și la început nu prea înțelegeam. Pentru că eu nu vorbesc foarte mult spaniolă și George la fel. Dar în fine, în viața de zi cu zi ne descurcăm. Problema e că ne aduseseră o partitură și vroiau ca George și eu să cântăm la acordeon o melodie care o compusese băiatul. Era un fel de tango sau habanera. Ne aduseseră o casetă și un radiocasetofon ca să o ascultăm și să vedem dacă o putem cânta. Ni s-a părut un fel de tango. Un vals. Sí. Tango. Tango, ¿sabes? Tango. E bună caseta. E bună. Super. Melodia suna bine. Părea destul de ușoară. Bașii de la acordeon erau destul de ușori. Eu am făcut vreo 3 ani în școala de muzică și am o diplomă de acolo, așa că ceva de muzică știu. Adevărul este că pe stradă cântăm cam tot timpul aceleași cântece, aceleași melodii ungare sau muzică de cafe-concert. În sfârșit am rămas cu băiatul și cu fata ca miercuri în același loc să ne vedem. Ne-au spus că dacă o învățăm bine melodia și cântecul, putem să continuăm să o cântăm în repertoriul nostru, dacă ne place, bineînțeles. Dar acum avem treabă. Trebuie să o învăț, să vedem dacă până miercuri ne iese bine. Trebuie să o imprimăm în video și ne punem pe muncă, să vedem. Nu ieși sau nu? 3 ani școală de muzică, diplomă, tot. Eu numai note. Eu cântare, nu problemă. Bueno, pues... Miércoles, caseta. Sí. A ver. Hora. ¿Cuánto es la hora? Esta hora más o menos 3 o 4. 3 horas, no problema, que aquí yo... Vale. Nicolás. Bueno, John, yo soy John. ¿John? John. John, oh. George. Yo hermano me llamo John. Ah, John. sí. Ella es Isabel. Nicolás. Isabel.